Ceea ce ați văzut voi adinauri vrea să fie o veveriță dintr-o curte în California, da, stil California, în ciuda vremii care este absolut jegoasă în momentul de față. Ce facem astăzi? Suntem în deplasare, povestim despre facturi. Tot astăzi mai vreau să înțelegem și de ce medicația în context oncologic este atât de scumpă, că abia dacă sunt câteva guverne în toată Europa care își permit să aducă în țara lor tratamentele inovatoare ale americanilor. De restul, ce să zic, suflăm din vuvuzela de scântec. Poate, bolile din categoria noi nu ne permitem, ne ocolesc. Da, evident că și pe noi, românii, măcar până ce adunăm și noi acolo de un PIB de, nu știu, $45.000 pe an pe cap de locuitor, zic. Hai că dacă o să stăm atâta de bine în top 30, în următorul top 30 made by Fondul Monetar Internațional, sigur o să fim și noi băgați în seamă. La mine situația este destul de simplă, nu sunt cetățean, prin urmare am de plătit multe lucruri out of the pocket. Practic, în afară de medicația propriu-zisă, care este asigurată, acoperită din punct de vedere financiar prin studiu, mie îmi rămâne să mă achit cu facturile pentru blood work, pentru analizele de sânge. Facturi care mă costă pe la $1.000 pe lună. Mai apoi am CT scan-urile, evaluări pe care le fac din 6 în 6 săptămâni, care din nou mă costă undeva la $800. Radioterapia. Da, am făcut și radioterapie. De exemplu, în situația asta, dacă inițial mi se spusese un preț de vreo $20.000, după negocieri am ajuns să plătesc doar $6.000 pe 10 ședințe. Portul pe care mi l-am pus, ce este un port, un dispozitiv prin intermediul căruia îmi iau transfuziile, medicația, îl am undeva aici pus în zona stângă, imediat sub piele. Voi insera în orice caz o fotografie ca să vedeți despre ce vorbesc. Intervenția m-a costat $9.000. Mai sunt lucruri basic de luat în calcul, de exemplu un MRI sau transfuziile de sânge, care sunt între $2.000 și $5.000 punga de sânge. Tot în categoria basics, din punctul meu de vedere, intră injecțiile pe care mulți pacienți trebuie să le facă imediat după chimioterapie, injecții pentru ridicarea nivelului globulelor albe din sânge, care, ce să vedeți, evident, și ele costă undeva pe la $2.000 dacă vrei să faci, să zicem, injecții 10 zile la rând, sau $5.000 dacă vrei să faci o singură injecție odată la 4 săptămâni. Și acum urmează materialul, după avion, urmează materialul. Mi s-a întrerupt camera. Acum urmează partea cu interviul audio despre care vă povesteam în început de material. Eu vă invit să-l ascultați cu mare atenție și cu mintea deschisă. De ce? Pentru că poate, la final, înțelegând întregul mecanism, o să fim mai puțin încrâncenați și o să înțelegem, lucrul cel mai important, că nu este despre guvernul e vinovat, medicii sunt vinovați, că tratamentele sunt atât de scumpe. Chiar nu este despre asta vorba, da? Haideți să vedem ce ne spune Dr. Kwan. Thanks for helping me with this interview. I'm very happy to be here to help you. Most of the cancer treatments are just so expensive, so I suppose there has to be a reason why. So bringing a new drug on the market takes a lot of energy. You have people who are working on ideas, you have people who are bringing those ideas into making a pill or a infusion, then you test it on animals, and only a few % of those molecules make it even past to get into a human phase 1. And then there are there are different phases in order to get the drug tested to show efficacy and to show benefit. And so the different phases, we call them phase 1, phase 2, and phase 3. And to get through all those phases takes a lot of work, and as well as they're very expensive. So actually we're talking about a lot of money for research, and this is what's happening like in years. Right. And so I think a lot of what you're paying for is what we call innovation, right? I think that's very important to understand why, because there are a lot of patients, including me, I was like that in the beginning of all this. A lot of patients, they are just like, oh my god, these doctors, they are taking a lot of money from the people, they are crazy, they just come with this
expensive medication that they know we cannot afford. So they are so mad because of that. But I think we all should understand that first, you're not the persons who decide the prices, who control the prices. Yeah. The doctors do not have that much control over what the prices are for the medications. Drugs are expensive because this is what the drug companies are charging. We don't have a lot of control over what the prices are, and sometimes it's even hard for us as physicians and people who work in the offices why these drugs are such high prices. And it's not better, it's not worse, it's not making a judgment, it's just different because of limited resources. Yeah, correct. So you cannot blame, let's say, the poor countries because they cannot afford, because it's not about that. No, it's not about that. S-a înțeles, da? Come on, bineînțeles că asta nu înseamnă că sunt de acord cu faptul că avem de plătit atât de mult pentru diferitele tratamente de care avem nevoie ca să rămânem și noi în viață. Evident că nu sunt de acord cu acele sume imense, exorbitante, absolut deloc affordable pentru cineva obișnuit ca mine, ca tine, ca mai știu eu cine. Dar asta nu înseamnă că toată ziua, bună ziua, trebuie să fiu această încrâncenată, supărată pe guvern și medici pentru prețurile care există pe piață. Lucrurile doar sunt cum sunt. Și cam atât. Ne vedem data viitoare.